Lupul și vulpea. Lupul o angajă pe vulpe ca servitoare. Săraca vulpe nu mai putea să suporte stăpânul, numai că acesta era mult mai puternic decât ea, așa că nu avea de ales și trebuie să îl slujească mai departe. Du-te și adu-mi ceva de mâncare, îi porunci stăpânul, dacă nu, te voi mânca pe tine. Vulpea fura când o oaie din o gradă, când omleta pusă la răcit pe pervazul ferestrei, dar de fiecare dată avea grijă să nu o vadă nimeni. Toate ar fi fost bune și frumoase dacă în marea ei lăcomie nu plecă chiar lupul la furat. A fost văzut și altoit bine, chiar el a dat vina pe vulpe și se supără pe ea. Într-una din zile îi spuse vulpii: vulpe, adu-mi ceva de mâncare sau te înghit pe tine. Vulpea răspunse: este aici aproape o pivniță a unui gospodar. E plină cu tot felul de bunătăți, salam, șuncă, cașcaval, ți-o arăt unde este. În regulă, spuse lupul, dar nu mai vreau surprize, așa că vei veni cu mine. Printr-o deschizătură îngustă intrară amândoi în pivnița gospodarului. Lupul lacom se aruncă asupra mâncării, dar vulpea, în schimb, tot intra și ieșea prin deschizătură pentru ca în caz de pericol să o poată lua la fugă. De ce-ți pierzi vremea în loc să mănânci? Întreba batjocoritor lupul. Eu de aici nu plec până nu mă satur. Chiar în acel moment, coborând pivniță gospodarul, cu o bâtă, pentru că deveni bănuitor auzind zgomotele venind din pivniță. Vulpea, care era mlădioasă ca la începutul venirii, reuși să fugă cu iscusință. Lupul, în schimb, pentru că avea burta prea plină, nu a mai încăput prin deschizătură, iar gospodarul îl altoi rău de tot cu bâta lui.